Salut, sunt Foa și astăzi o să gătim împreună. Rețeta de astăzi se numește ceviche. Pentru ceviche am nevoie de ceva în primul rând și anume staropramen blondă. Cevicele merge foarte bine cu staropramen blondă pentru că este bazat pe o marinată citrică. Pentru ceviche avem nevoie de următoarele ingrediente și dacă te uiți bine în jurul meu, cam astea sunt ingredientele și astea sunt ustensilele. În primul rând, cevicele nostru poate să fie cu biban de mare, poate să fie cu dorada, poate să fie cu calcan, poate să fie cu monkfish, adică peștele undițar. Peștele nostru de astăzi este bibanul de mare și o să trebuiască să-l filetăm. Eu o să tai de dimensiunea asta și încerc să fiu constant în dimensiune. Îl punem la rece. Urmează să facem împreună, bineînțeles, laptele de tigru, adică lece de tigre sau marinata noastră pe bază de citrice. În cazul de față vom folosi lime. Îi facem un pic de masaj ca să scoatem mai multă zeamă decât am fi scos inițial dacă nu am făcut procedura asta. O să ne trebuiască și coaja. Avem o rozătoare pentru coajă. Cam atâta zeamă ne este suficientă. E momentul să fac infuzia de limetă. Ghimbir proaspăt, nu ne chinuim să-l cojim pentru că la un moment dat o să-l scoatem, pe care îl zdrobim un pic, să-i accentuăm aroma. Îl punem aici. Avem și lemongras. Bucățica asta este mai mult decât suficientă pentru cantitatea de zeamă de lemn pe care noi avem și am să pun jumătate. Îl punem aici. Un lucru important pentru laptele de tigru, tot din punct de vedere gust, este coriandru proaspăt. Îl tocăm un pic, nu foarte mărunt și lăsăm aici aroma să se dezvolte. Înainte să-l punem, îl zdrobim în palmă, îl punem la rece și acel ceva care lipsește trebuie să se întâmple pe aragaz. Și o să începem cu ardeiul iute, pentru că despre ardeiul iute este vorba. Luăm coaja de lime care o să ne folosească. Depinde cât de iute vrei să faci laptele de tigru. Eu o să înlătur semințele și cu vena asta foarte iute. Acum îl tocăm mărunt. Nu contează ce formă îi dăm, putem să lăsăm mai mare, mai mic, depinde cât de rapid vrei să se gătească ardeiul iute. O să folosesc acest ibric. Îl punem aici. O jumătate de ceapă este suficientă pentru cantitatea de ardei pe care o folosesc. Eu o să tai ceapa brunoaz. 2 picături de ulei de măsline. Călim fără să rumenim până se călește ardeiul împreună cu ceapa roșie. Pregătim celelalte ingrediente, pentru că cevicele ăsta este ca o grădină de legume. Legumele mele sunt următoarele. Am cartofi dulce, am ridichie, am țelina apio, ceapă și sfeclă. Am și puțin fenicul. Este un preparat foarte proaspăt, foarte răcoros, pe bază de citrice, merge foarte bine cu berea noastră blondă. Și o să vă spun că feliile astea nu mă interesează. Mie îmi place ridiche, așa că nu e pierdere, o să o mănânc. Trei felii sunt suficiente. O să o punem în vasul ăsta, peste care o să punem apă și gheață. Și atunci o să capete și o formă mai ciudată, o să se curbeze de la apă. Asta este țelina apio. Figurile astea sunt foarte dificil de mâncat și e mai bine să ne înlăturăm. Nu o să o gătim, practic ne bazăm pe gustul ei proaspăt. Le punem și pe ele aici și ne mai trebuie câteva felii de ceapă roșie. Observ cât de subțiri sunt, pentru că așa le-am dorit. Apă rece de izvor. Și bineînțeles puțină gheață. La frigider cu tine. Și urmează să facem un fresh de sfeclă. De la o sfeclă ajungi la un sfert de pahar, deci am 3 bucăți de sfeclă aici în paharul ăsta. Marinata noastră este gata, adică și-a lăsat gust acolo coriandru, ghimbir, lemongras. Am gătit ardeiul iute împreună cu ceapa. E momentul să-l punem în blender. O să pun un pic de zeamă aici să ajutăm lucrurile. Bineînțeles printr-o sită să nu treacă coriandru și cu ghimbirul, pentru că altfel îmi schimbă culoarea. Și avem un pic de culoare de la ceapa roșie. Laptele de tigru o să aibă aceeași culoare pe care mi-o doream la început. Trecem frumos prin sită să rămână
pulpa de ardei iute și cred că este suficientă iuțeală. Înapoi la rece. Avem aproape toate ingredientele pregătite, ne lipsește cartoful dulce și cartoful dulce trebuie curățat ca pe orice cartof. Acum ai observat cum am tăiat peștele, ideea este să păstrăm aceeași dimensiune cu cartoful, adică pătrățele similare cu peștele. Punem cartoful la fiert. Cam asta este textura lui după ce se fierbe. Trebuie doar să-l tragem un pic la tigaie. Punem puțin ulei de măsline. E momentul să pregătim laptele de tigru. O să separăm laptele de tigru, îl strecurăm, o jumătate din cantitate și încă o jumătate din cantitate. Punem sfecla aici crudă. Cam asta e diferența de culoare. Bineînțeles că trebuie să potrivim gustul cu puțină sare, puțin piper. Și acum împărțim peștele în mod egal. Jumătate aici și jumătate aici. Și din momentul acesta avem 7 minute la dispoziție să servim preparatul. Adică după 7 minute este gata de servit. S-a încins uleiul. Tragem cartoful dulce. Trebuie să avem grijă să nu zdrobim. Punem un pic de boia pentru gust și culoare în același timp. Amplificăm practic culoarea cartofului dulce. E gata cartoful dulce. E și bun. Îl lăsăm un pic să se odihnească și ca să nu uit ingrediente, de obicei le țin în buzunare și de data asta ingredientul pe care îl țin în buzunar este un mango. Mango care mă ajută din punct de vedere gust și culoare. Și o să trebuiască să-l feliem la fel cum am feliat cartoful, adică să-l tăiem cum am tăiat cartoful dulce. Îi scoatem coaja. Peștele mai are un minut până ajungem și la pește, e gata și el. E momentul să montăm cevicele nostru. O să începem cu peștele. Cevicele vine din Peru. Există o modalitate foarte simplă pentru pescar să mănânce un pește când nu au la îndemână o sursă de căldură, adică nu poate să facă focul pe barcă. Ce credeți, în ziua de astăzi se sărbătorește ziua oficială a cevicelui în Peru. Este un preparat foarte apreciat. Merge foarte bine cu berea noastră blondă. Pentru peștele care a stat în zeama de sfeclă, o să trebuiască să fim mai atenți și să nu colorăm foarte puternic preparatul final. Scurgem excesul de zeamă. Urmează cartoful dulce. Mango. După cum observi, pun mango foarte atent, totul este calculat. Și acum urmează să punem ceapa roșie. Și-a schimbat un pic forma. Urmează țelina apio. Este un preparat care îți dă voie să te joci. Ridichea e musai, pentru că îmi place mie foarte mult. Și să nu cumva să uităm de decorul ăsta din fibră de țelină. Laptele de tigru este gustul și nu trebuie să uităm de el. Este foarte important pentru că altfel ne rezultă un preparat destul de sec. Sare, piper și, bineînțeles, mazăre. Coaja de lime și un pic de ulei de măsline extra virgin. Până la următoarea rețetă te las cu o bere blondă și, bineînțeles, cevicele făcute noi doi împreună.